Nu este Matei și astăzi suntem a doua oară cu Mario, pentru că am mai postat videoclipul ăla. Nu ne-a ieșit foarte bine, ne-am uitat și noi la el. Și astăzi vă arăt cum să instalați un joc și asta îl șterg și eu. Acum. Nu șterg acum, nu? Nu șterg și Happy. Ștergeți și... Eu acum îl instalez. Numai că s-ar putea să nu vă dea mereu alt cont. Da, oricum, dacă sunteți la început, vi-l dă. Și este și un browser nou, dar sper să nu ne luăm hate de la Supercell, să nu ne scoată videoclipul pentru că am belit-o. Și hai să începem. Deci intrați pe Google și hai de băutată, așa. Și scrieți mod. Așa scrieți Happy Mod. Și trebuie să vă arate așa în fața, așa, nu asta. Nu așa. Mamă, uite cum arată așa. Bă, dar instalează-l tu, ca să n-audă lumea. Și vă dă de la început și să trebuie să vă upgradați browserii neapărat. Și vedeți că dacă apăsați pe primele două chesturi, ok, n-ar trebui să apăsați pentru că vă strică din distracție. Așa vedeți la noi. Da, deci dacă apăsați pe chestul ăla 1 și 2, se vă întâmple ceva foarte rău și nu vreți așa, pentru că... Nu vi se întâmplă ceva rău. Hai să le spunem. Da. Primul box o să vă iei toți browserii. Și apoi al doilea este să marșați toți browserii și al doilea mai folosesc, pentru că eu nu prea îl folosesc pentru că eu vreau să-i upgradez eu, acum un pic mie, star power. Da, păi deci nu am avut un canal, dar am luat hate pe el, foarte mult hate. Am avut un K abonați, nu? Da, un K abonați, dar numai când mi l-a blocat și așa. Da, Supercell ne-a blocat, că tot am mai arătat ăsta, dar sperăm acum să nu se stercă sau puteți să-l punem pe privat. Da, puteți să-l punem pe privat. Da, oricum, nu știu. Vedem și dați descărcare, bă, n-am spus nimica. Dar oricum, vedeți ce fac eu. În 4 minute trebuie să mi se instaleze. Am nasul, dar rău de tot. Deci sunt răcit, am fost primat în oraș, am fost. Am mai fost de mult. Și să vă încarce toate jocurile, să vă încarce doar Minecraft și apăsați pe lupa aia. Și nu dați aici, scrieți așa și vă vede. Și alea care sunt așa, PUBG există, Clash există, Free Fire există, Brawl Stars normal că există, care parte nu puteți să-l instalați. Și lasă, apăsați pe Brawl Stars, apăsați aici și va apare aici. Dacă vă apare modul 1, să nu-l descărcați, pentru că ăla este modul vechi. Dar nici nu mai știu dacă așa. Și vedem că se instalează. Uitați? Așa se instalează și așteptăm mult și bine. Cred că să pun pauză până ce asta nu. Înainte să pui pauză, vedeți că dacă s-ar putea să vă apară ceva cu afișați acum, dați pe el și vă dă o reclamă, dar trebuie să așteptați. Dacă nu la toți, poate la toți, și apoi vă arată o reclamă și trebuie să apăsați X și apoi vă încarcă, dar s-ar putea să vi se încarce direct sau vă apare cu afișați acum și apăsați pe afișați acum. Da, și acum să punem pauză, că pentru că stau foarte mult, adică vedeți, este 16 și ia să pun pauză și ia să revin după ce se instaleze, ne vedem. Prietenul ăsta a instalat și apăsați aici, îți puneți setă și apăsați undeva apare ăla și da, ok. M-am jucat un pic fotbal cu el.
rapid, cred că să facem ceva cu smiley face, să ne vedeți cum ne jucăm. Avem o cameră complet liberă. Da. Sperăm să nu spargem geamul sau să facem ceva la perete. Asta e cea mai nașpa. Am căzut eu am căzut de 5 de ori. Mine, fraților, mie îmi place. La mobil Brawl. Spune nul, Brawl. Încarcă-te putoare, ridică-te în picioare, nu mai am. Asta bun, ia puțin pauză, până și mie planeze. Așa am pus pauză și mă distrați, fraților, acum. Nu, mie N-a să mă auziți, pentru că să vedeți voi. Ca să pun o pauză sau nu. M-am 5 minute. N-a să mă auziți. Așa, bun. Este important. Un pic. Tira, îl pun în mijloc. Uite, fraților, cum să vă jucați. Aici, pe felie. Bă, deci ne pe Google. Bă, fraților, să pun puțin pauză să văd ce se întâmplă și revin. Gata, am revenit, s-a instalat o grămadă, a stat și n-a să mă auziți. avem și un club. Avem și un club, bă, asta vi-l arăt. Ok, văd. Și asta prima dată să dați aici să vedeți, adică nu vă aud. Și uitați, fraților, update-ul este și skin, așa, avem toate skinurile. Vi le prezentăm după ce luăm brawlerii. Și prima dată să dau la settings ca să dați ok și numele meu pun normal, Matei. Ok. Și dați puțin. Gata, vă aud mai bine și dați aici, unde vă arată, îi dați upgrade și eu mă bag cu Shelly skin-ul și să facem un club definitiv cu voi. Am făcut eu deja un Da. Se cheamă Brawl Stars. cu toate letele mari? Da. B-R-A. Așa. Dăm gata. Și este cu un fulger albastru. Să vedem. Ăsta este, cred că... Nu. M-am uitat pe ea mea ăla. Ia uite-te. Deci, așa, bun, cu fulger albastru. Ăsta. Și ăsta e? Nu. Trebuie să căutăm neapărat. Dacă nu voi face un alt club. Da, un alt club care o să se cheme Familia Matei. Nu, YouTube. Da. Nu. Așa, să punem cu coroană. Asta. Și pe zero, că e creativ. Bun, acum. Așa scriem, stai puțin, uitați cum se scrie YouTube. Așa, și
Ăsta este oamenul. Ăsta, nu. Cu litere, bă, fraților, de ce să facem un clan că trebuie să... Uite, asta este. Nu. Băi, fraților, noi îl găsim. Am venit-o. Hai, fă tu un club. Deci, a să fac eu un club și a să cheme așa. Familia PV. Nu, Nani. Familia Nani. Familia Familia, da. Familia GG. Și dăm cu O coroană galbenă. da, așa, și dăm create. Și sunt aici Matei și ne punem aici și nu putem să vă pui. Hai, caută-l. GG. Și uitați-vă, asta îmi apare aici. Uitați-vă. El este, îl invit acum, uitați-vă. Uite, s-a dat invitație și acum să deschidem boxuri și ca să ne... Că Mario nu are canal de YouTube, trebuie se bage cu brawlerul ăla și să începem de la Brawl Pass-ul, toate cutiile. Da, așa, și hai să începem. Da, nu știu dacă să vorbim, eu mă concentrez când mă joc. Mie mi-a picat Max. Bravo! Uitați-vă, se bagă acum. Uite, ca să nu creadă oamenii că ai mulți brawleri și eu. Deschidem beatbox-uri. Mie mi-a picat din prima o mitcă. Foarte fain. Da. Un item și mi-a picat Poco. Și... să spune Leon! Bravo, deschid show-ul. Și beatbox-ul? Mi-a picat Max și Leon. Wow! Sunt foarte fain. Și să pun puțin pauză, pentru că trebuie să fac ceva, pe puțin. Așa. Hai să deschidem, stai. Tu ce deschizi? Bă, hai să fim la fel. Stai puțin apasă. Și hai să fim la fel, la 82. El are 82. Stai, mă, nu mai deschide. Bă, nu mai deschide. Doar 6 picuri, boxuri. Gata? Roza. E bună. Da. Nu zicem nu. Eu n-a să mai deschid, să vedeți la mine, pentru că la mare nu vedeți, de asta v-am arătat. Hai, se încarcă, mult și bine. Uite la brălele mie să văd. Ia, sărac sunt eu, bă. Stai puțin să-ți fac o prostie. De la casă. Așa, bum. Așa. Uite, bună dimineața. Ba, și nu mi-a dat nimic. Este chargerul seivat. Uitați-vă, Sprout. Este ok. Deci el are 82 de așa și trebuie să ne așteptăm. Ai deschid două. Și dacă lucește o să... Ups, am deschis unul din greșeală, scuze. Deschide și tu. Mi-a picat Jackie. Stai puțin ca să-i arăt brawlerii. Uitați-vă. Bagă-te cu Jackie. Nu, mă bag cu Pip, cine vreau eu. Deci mă bag cu Sprout. Și uitați-vă. Deci să luăm pe rând skin-urile. Deci Nu acum. da, deci nu acum. Prima dată să luăm ăsta pe Sprout, normal. Când să luăm toți brawlerii, să facem. Tu ce nume ți-ai pus? Gigi la bar. Stai puțin cât de zis aia. 3, 2, 1 și... Dacă vezi că ai 2 iteme sau lucește, să mă aștepți. Da, să ne așteptăm. Nu mai deschide chiar așa atât de rapid. Nu deschid așa încetul. Cred că încă nu vostru la YouTube ăștia. Bă, că ai filmat de 14 secunde, de 15, uite.
Hai că la mine lucește. Videoclipul ăla cât l-am făcut? 13 minute. Marione, să facem vrei să facem un live de o oră? Nu. Cred că facem, nu știu, facem. Mie îmi lucește, dar la el nu mai lucește. Așa că o să-l deschid pentru că... Uitați-vă, mi-a picat Sandy. Mie Piper. Da. Bagă-te cu Sandy tu. Uitați-vă, legendară. Sandy. Bă, fraților, voi să vă bucurați. Nu cred că să se bucure ăștia, să se bucure, zic eu, Mario, să se bucure de nu mai pot. Da. Hai că sunt la 62, mi-am radat brawlerii, tu deschide la Bitbow 62. 62. Așa, dăm upgrade de la Roza. Eu deschid în continuare. Stai puțin ca să mai dau un chest, ca să fac... Mie mi-a picat Rico. Ok, nu mi-ai spus. Stai puțin ca să iau și upgrade și o Eu brawlerii. deschid cele 6 big box-uri. Pentru că m-a deschid și un megabox ca să nu mai lungim. Mr. Pizza! Stai puțin, nu mai deschide nimic, ca să stau așa, până ce să-mi pice brawler. De ce? Păi, uitați-vă. Bă, nu mi-a picat. Dar stai puțin, Mario, pentru că trebuie să-mi pice și mie. Ce ți-a picat și n-ai voie. Dar tu ai 6 brawler. Nu trebuie să-ți pice. Că ai la Ba da. ai la fel brawlerii ca mine. Ia, arată. Eu am 6, tu la fel. Ok, dar stai puțin ca să dau upgrade. Așa, Upgrade, și acum upgrade. Stai puțin ca să dau și eu upgrade, te rog frumos. Așteaptă. Level 6. Eu nu știu dacă poate să-mi pice un gadget. Nu, încă nu. Nici mie. Pe toți am level 6, aici pe roza facem level 5 și putem iară la level 6. Ok, asta facem level 6. La și începem, la 3, 2... Da, câte cutii ai? Ok, haide. Deschide și tu foarte rapid acele 6 big box-uri. Ok, stai puțin să-l deschid. Dacă pică ceva. 3 iteme? Nu este nimica. Am crezut că este brawler. Și din ultimul nu este nimica. Și acum gradează și tu brawlerii. Dar eu nu pot să upgradez niciunul încă. Ok. Lasă-mi mie upgradez. Mă accepti? Da, uite, Câte faci tu cutii? 40 de brawler-uri. Uite, clipește, tăini. Eu îl mai upgradez pe aici. Da? N-am Eu... niciun încă de 7. Câte? 40. 40 fix. Da. 40 fix. Facem. Roman, deja de 18 minute. Bucește Bea. Bună, Bea, deci vreau să-mi pice și mie Bea, că este foarte bună. Lui a picat. Nu știu dacă ați văzut. Și Supercell, dacă vă uitați la noi, să nu, dacă este Nani, să nu ne dați, că n-a să cenzurez partea, că nu vreau, ca să vadă lumea. Păi, așa, deci uitați-vă. Supercell, dacă vă uitați, nu blocați și mie contul, că nu prea din greu la el. Blocați-l doar lui. Glumesc, frate, nu lasă să vă blocheze contul, dacă îl filmați. Și 40. Hai să începem. Acum n-a să ne mai așteptăm deloc până să terminăm să ne terminăm toate și după să ieșim de pe joc și să intrăm. Sau, de fapt, o să dăm un 3 la un brawler. Genie! Da, e metoda asta care ai folosit-o, tu e bună. Văd. Nu vă putem arăta... Deci să vă arătăm toate skin-urile după ce luăm toți brawlerii. Pentru că așa se face. Tara! Și uitați-vă, fraților, uite, nu pică nimic. El primul. Uitați-vă, fraților, e lui, dar să nu uitați clickbait, uitați-vă. Uitați-vă, fraților. Că eu vreau să, pe contul ăla, nu, am luat clickbait. Gata, nu mai am, acum trebuie să ies de pe joc. Poco. Și ia să vedeți și poza mea cu BMW, este
place BMW-ul și lui. BMW-ul e viața mea, Audi. Dacă vă place Audi, să vă dezabonați dacă sunteți. Nu am nevoie de Audi. Și dacă cea genul, avem câți abonați acum? 2 abonați. Sau un abonat de avea. Dar de avea am făcut azi. Și da. Câte chestii mai ai? Eu am terminat, trebuie să dau un 3 și apoi să dau exit. Cum faci? Ia. Deci dacă-ți merge... Stai puțin. Asta fac și eu chestia asta. Nu mai stau. Deci, deci, hai să faceți așa. Deschid un beatbox să vadă lumea. Deci, uitați-vă. Deci, când aveți, când ați terminat toate astea, deschideți. Uitați-vă, eu am deschis acum un beatbox să vă arăt. Deci, am 9, da? Vei și tu, Mare, da? Da. 9. Intrăm aici, dăm try cu Bea. Și dăm aici rapid ca să ieșim. Nu neapărat, puteți să vă jucați. Brawlerul ăla. Deschidă și tu un beatbox. Nu. Ok, și acum venim și 10 chesturi. Și prima dată hai să deschidem beatbox-urile. Da, 3, 2, 1 Uși. Nu lucește. Lucește? Lucește Max! și prank. Max! Ne-a picat la amândouă dată! Deci dacă... Spy! Fraților, cred că să-ți fac și Mario Con. Vrei să-ți faci? De ce, mă? Că nu vede lumea. Nu vede lumea. Uite, ca să te creadă lumea, dă sonorul ca să audă. Că-ți pică. Așa, sper că s-aude. Dar lasă mă uit pe mine. Lasă-mă mai uit pe mine. Să mai încet un pic. Ok. Nu, mai încet. Când o să pice un brawler, o să vă dau sunul. Mortis. Deci, fraților, uitați-vă cum este Mortis. Deci este cel mai urât moment când pică Mortis. El primul. Eu nu zic la el primul. Eu cu Mario îi spun El Franco. Mi-mi place numele El Franco și ție, nu? Parcă zic ei. Deci ne-am uitat acum vreo câte minute? Vreo 20, nu 20. Filmăm deja de 20 minute, ai zis. Nu văd când a să lucească. Fraților, după ce o să îmbocurile astea, A să închidem. megaboxuri. Da, și a să le terminăm și după a să Mi-a închidem. picat rosa. Pe. Ați auzit, da? Pe. Eu acum nu să mai dau. Deci, fraților, deci, după ce a să luăm pe brawlerii și skin-urile, ca să vă arăt așa, Mr. P. Deci, așa am făcut și pe contul mic, deci când am văzut că pică Mr. P, i-am urlat. Uitați, Mortis. Fraților, vă mai arăt încă o dată, că știu că dați clickbait. Uitați-vă, 15 brawleri. E corect. Și așa, știu că voi, după ce a să postăm clipul, a să vedeți, vă zic că mare, deci a să postăm clipul, Tara, a să postăm clipul, ei a să vadă, a să vadă cum să instaleze Happy Mode și așa, și după a să plece de pe videoclip și a să se joace, și când a să pici pe un brawler, a să uite, ia uite, să văd dacă este așa, eu mă uit nu știu dacă mi-a picat ceva. Ei a mai picat Jackie. Ok. Și acum Barley. Fraților, deci dacă, hai să vă zic un secret mare, mi l-am spus. Deci când deschideți boxul, deci puneți un deget pe box și un deget în mijloc și deschideți amândouă dată. Fred! Eu am început să deschid mega box-ul și mi-a picat Penny. Dar acum mă duc să o fac de serie de 7 și acum poate pica gadgetul.
vă arăt, adică vedeți voi că sunt două așa. Barbie. Bun. Mie îmi place skin-ul ăla pe Barbie, cred că îl știți toată lumea. Da, care îți scrii sub paseraliu. Care era meu pe contul mare. Ăla e și tu pe contul mare, nu? Da. Dar nu joc cu Barbie, nu prea mă joc cu Barbie. Îmi place skin-ul. Mie... Eu mă joc cu Barbie doar când am, de multe ori doar când am quest-uri pe el. Da, adică la Free Pass. Într-un videoclip, dacă vrei să cumpărăm Brawl Pass-ul. Da, și Ups, să punem puțin pauză. Să punem puțin pauză. Ok, am pus pauză. Așa. Mi-a picat GG pe max. Și acum să nu spuneți că mamă, uite, asta s-a băgat pe alt joc ca să vadă el că nu știu cum. Și fraților, să punem puțin pauză. Fraților, am pus pauză ca să vă arăt tot brawlerii, tot update-ul. Și mică una ca să șterg videoclipul, am toți brawlerii și hai să începem cu Shelly, da? Shelly n-are. Are doar coare, da? Deci se bagă skin-ul pe Jessie, uitați-vă, uitați-l. Este, nu știu ce legătură are cu... Deci stai să vă zic. Toți brawlerii care vin au avut legătură cu deșertul și asta nu are pe paralelă, nu? Adică da. Ce e? Deci pe cine mai avea? Pe Jake, uitați-vă, 3, 2, 1, BOOM! Și să dăm trai cu el, să-l vadă lumea. Da, trai. Deci hai să apăsăm. Mare deschide gesturi acolo. Și vă arăt ultimata și așa. Deci Jessie dă așa. Jessie doar are skin-ul. Și ultimata este, vă dați seama, este așa. Este, parcă era circ. Ok? Și hai să vă spun. Deci eu acum am mai încercat skin-ul pe Jackie și nu îl mai pun. Deci îl pun. Hai că îl pun, dar nu face nimica. Deci e la fel, ultimata e la fel. Doar skin-ul și este sigur 30 de gemuri. Bun, uitați-vă, deci e la fel, n-ai, totul la fel. Ultimata la fel. Așa era pe cine era? Pe cine era? Ați dat jos rapid. Și pe ăsta. Pe Gale. Mulți n-ați văzut skin-ul pe Gale, adică l-ați văzut, dar nu știți cum arată. Așa. Total. Deci, așa, este, uite, deci are legătură cu nisipul. Și, deci, așa ultimata este, uitați-vă, este nisip. Bun. Acum dăm rapid jos ca să nu vedeți ceva. Dăm Mortis, skin-ul ăsta, îl vedeți. Și era și pe Rico. Da. Am uitat skin-ul ăsta, l-ați văzut, cred că la Rafael, la mulți. Deci este foarte super. Deci eu l-am luat pe contul mare, dar deci eu nu l-aveam pe el, dar l-am luat pe contul mare. Și uitați-vă. Bun. Deci este foarte, îi dau 10 din tot sufletul. Deci aici Rico. Skin-ul, uitați-vă. Bă, deci skin-ul ăsta este și la al doilea bestia ăla. Skin-ul meu preferat, să vă arăt, este ăsta. Deci nu ăsta, primul este pe Mortis și al doilea să vă arăt. Deci uitați-vă, Rico dă cu bile, normal că dă bile și ultimata lui, hai să încerc în loc liber, așa, este tot ceea genul puncte de nisip,
chestii din astea. Acum dăm rapid în jos, dăm rapid în jos. Sper că n-ați văzut ceva. Acum, skin-ul ăsta, deci skin-ul ăsta este bestial. Deci n-ai cum să nu-i dai nota 10, nu? Da. Deci uitați-vă, deci peste super, deci uitați-vă cum dă, este foarte fain. Vedeți că vă puteți și juca, nu că nu vă lasă să... Numai că Trebuie să aștept 20 de secunde și Da. ultima ta este o mână de nisip. Dar câteodată s-ar putea să vă scoată să nu vă bagă, o să dea Matei acum un meci. Da, uitați, hai să dăm un meci amândoi, hai să dăm un meci Da, amândoi. de la un duo. Ok, și dăm, mă bag cu Jessie, așa. Eu am să mă bag Și deci dau meciul ăsta, stai puțin, să mă bag cu brawlerul meu preferat, adică mă bag cu... Stai puțin, că are legendare, are gay. Eu... vreau eu cu Gil, dar eu o să mă bag cu Leon. Și uitați-vă, dă play. Bun. Și uitați-vă, vedeți? 20 de secunde trebuie să așteptați. Și dacă să vă bage, cred că să ne bage. Și să dă un meci să vedeți. Da. Bă, filmate 30. Bă, parcă asta zici că e live. Dacă vă dați un meci de Uitați-vă. vedeți că s-ar putea să vă dispară chestiile de stânga și din dreapta de pe mijloc. Ba nu, deci uitați-vă, mi s-a Ba, întâmplat da. mie. Deci uitați-vă ce fain este skin-ul. Skin-ul este gay. Deci mie îmi place gay. Mie îmi place foarte mult gay. Și lui îi place Leon. Dar nu l-are pe con. Deci a jucat foarte prost aici și ăștia joacă foarte bine. Și acum, Dar eu acum vă rog Supercell. Este... 3, 2, 1 și... Uitați-vă, fraților, pe Nani. Este Nani Epic. Uitați-vă, Epic. Și acum, vai. Hai, uitați-vă, deci ăsta este Nani. Și uitați-vă, așa atrage. Și dă foarte mult damage, uitați-vă. Bum. Și să vă arăt ultima ta, în 3, este aici ceva. 3, 2, 1 și. Deci, ultima ta, deci este foarte... Ultima ta este ochiul ăsta de lângă el și Jason, dacă sunteți într-un buș, vedeți care este într-un buș ăla, uitați-vă. Deci uitați-vă cum stă Nani, stă cu maneta. Mie îmi place foarte mult. Și uitați-vă, fraților, Nani. Deci Nani cel așteptat se bagă pe 9 iulie. Nu știm, 9 iulie, habar n-avem. Acum am boții ăștia nici. Și asta